Bună seara tuturor! Aici voi prezenta aplicația True Cafe, care conține monitorizarea utilizatorilor în biblioteci. După cerințele bibliotecarilor, majoritatea bibliotecarilor nu pot să monitorizeze persoanele în sală. Spre exemplu, avem 10 calculatoare în sală și avem 20 de utilizatori și toți doresc să stea la calculator. În cazul dat, noi putem să dăm la o persoană care deja este așezat la calculator, să dăm lui timp, o oră sau jumătate de oră. După aia, el se scoală, se așează altă persoană. Aici avem aplicația deja instalată. Următorul pas va fi instalarea. Voi prezenta după prezentarea acestei aplicații, interfeței aplicației. Limba standardă engleză, parola tot e standardă după instalare ADM. După aia să arăt cum se schimbă parola din ceva. Acum, avem o interfață destul de clară. Aici sunt standarde denumirile la persoane care sunt înregistrate. Spre exemplu, noi avem fișa clientului, utilizatorul bibliotecii. El are un anumit număr care vine la bibliotecă și îți cere o carte sau îți permite să așeze la calculator. Persoana dată, dacă noi nu avem persoana dată în aplicația noastră, noi putem să o înregistrăm. Simplu, este butonașul New, login, putem să-i dăm numărul persoanei. Spre exemplu, el s-a înregistrat sub numărul 166. Putem să punem și anul, după fiecare an se schimbă cifra persoanei date. La sfârșitul anului, anul acesta e 2015, la sfârșitul anului 2015, la începutul anului 2016 va fi cu alt număr persoana dată. Noi suntem anul 2015, punem 2015. Numele persoanei, spre exemplu, Dodu Alexandru. Payment Postment, aici pentru persoanele care au în carduri sau este înregistrat, nu, asta nu este important. Putem să punem numai la description, spre exemplu, persoana ei la școală sau la liceu, putem să punem clasa, spre exemplu, clasa a 7-a. Personal, putem să punem ce persoană tip masculin sau feminin, a noi masculin. Dacă dorim CV-ul, putem să accesăm aici și o poză, dacă este la dorința utilizatorului, dacă îți permite sau nu. Dăm OK. Noi observăm persoana dată este la noi, este în baza de date și ca nu de fiecare dată să vină nou să-l înregistrăm, noi pur și simplu el nu o să ne spui numărul și noi să-i dăm lui timp. Acum, acesta se poate de șters, simplu, click 2 din partea dreaptă și ștergere, dacă nu mai trebuie. În afară de ADM și operator, în ADM se află parola noastră, care este standard ADM la intrarea aplicației. În fine, acum, spre exemplu, noi avem calculatorul numărul 1. Noi intrăm la terminal, simplu arătăm la setup terminale, aici la noi sunt lista de calculatoare. Aici este dat IP-ul a calculatorului cu ce este conectat la noi. Noi suntem sub IP-ul 192.168.100.0, dar calculatorul dat aparține la urmă 1. Nu are importanță, deoarece IP-urile sunt standard, sunt dinamice, nu sunt standarde specifice, ca prin fir. La noi merge tot prin Wi-Fi, conexiunea dată dintre calculatorul utilizatorului și calculatorul administratorului. Noi putem să-l ștergem, putem să-l edităm, putem să-l creăm unul nou. Dar după ultima versiune a aplicației date, după ce se instalează aplicația dată client la utilizator, automat nu ne apare aici calculatorul sub denumirea Demo 2, Demo 3 sau Demo 4, în fine de numărul la calculatorului dat. Acum, cum se poate da timp? La clientul numărul 1, spre exemplu, dăm
timp, start. Și la noi, cum avem persoana dată înregistrată sub numele Dodu Alexandru, noi scriem cifra 166, cifrele 166, la noi apare Dodu Alexandru. Standard, nu mai decât obligatoriu. Aici la noi putem să sunt butonașele 60, o oră, 30 de minute, jumătate de oră, 10 minute, 5 minute. Noi dăm standard o oră. Ok. Deja ne arată nouă time live, cât timp lui a rămas. În fața dată va arăta ce anume CSează utilizatorul. Sunt site-uri ilegale sau se joacă în jocuri care nu trebuie de jucat pentru persoanele minore. Refresh de fiecare dată ca să vedem ce se ocupă. Acum va fi instalarea la client. După aia putem să dăm stop, putem să facem pauză, putem să facem sell, că pleacă la mâncare, putem să mai adăugăm timpului, tot așa, o fereastră simplă, foarte. Acum începem instalarea. Acceptăm, tot așa, server, printer, client, web reports. Nouă ne trebuie, cel mai important pentru noi este server și clienți. Clienți care ar fi pentru utilizatori, server care noi administrăm, să dăm timp utilizatorului sau să stingem timpul. Nu, până ce fi nu trebuie la server, deoarece nu suntem administratorul care dăm timp la persoana dată. Pe urmă să fie la client, instalarea. Aici sar în vedere unde va fi salvată baza de date, putem să o salvăm în C sau în documente. Cel mai util este pentru documente. Dacă atare nu are importanță, dăm denumirea la map care va fi depus în documente, lăsăm așa. Pentru iconiță pe ecran, pentru firewall trebuie mai decât să fie pusă, deoarece nu putem accesa, nu putem avea conexiune cu alt utilizator, nu putem să dăm timp utilizatorului din cauza că nu suntem protejați. Aceasta pentru Wi-Fi de a transmitere fără fir în conexiune cu calculatorul dat. Pentru firewall dăm установка. Dacă dorim, pornim deodată, dacă nu, scoatem. Atât. Mie mi-a trebuit să creez o mașină virtuală pentru a arăta cum lucrează aplicația dată Troica la client. Noi acum avem mașina virtuală, sistem de operare Windows, deja acesta e calculatorul meu, dar acum arăt instalarea aplicației pentru client. Deja mi-a pus-o aici. Descărcare. Dăm instalarea programului, tot aceiași pași parcurgem. Eu aici am șters și pe urmă arăt instalare din nou, asta nu s-a aparat dumneavoastră, îi dăm acces. Acum server scoatem, punem la client. Next, next, next și mai departe instalarea. Acum îi dăm launch client, local. Noi observăm că la calculatorul dat care să fie la utilizator, bara meniu ea să dispară după instalare, ca să nu aibă acces utilizatorul de loc la calculator, fără permisiunea administratorului, fără conexiune, nu avea acces. Acum, cum noi trebuie să facem conexiunea cu utilizatorul? Eu cum arăt ce să apară la interfața administratorului și pașii care să fie la
la accesul cu acces cu clientul. Îi dăm opțiune. Acum nu ne apare pentru securitate. Acces. Pentru a introduce cheia dată, noi intrăm la Tools, Cafe în client sau în Cloud Code. Punem cifrele care sunt afișate. Ne uităm dacă este corect, nu ne-a apărut codul pentru dezlogare. După aia, la calculatorul utilizatorului, introducem cheia, adică 68. După aia dăm OK. Acum, noi trebuie să verificăm dacă IP-ul este corect dat. Ca să verificăm noi cum este IP-ul dat, la calculatorul administratorului, dați, nu vă încurcați, că acesta este calculatorul administratorului. Intrăm la centrul upravlenie, sau la care e centrul de gestionare, și ne uităm la mine e pin Wi-Fi, dacă are pin cablu, a se uite la cablu. Dar la mine, la opțiuni, va fi prin, să ne uităm ce IP avem, ne uităm la Wi-Fi. La opțiuni, IP-ul dat 192.168.0.60. Ok, totul este în regulă. Connect. Next și Next. Noi vedem că a apărut calculatorul utilizatorului. Asta nu va fi fiecare dată de instalat aplicația. Noi arătăm de aici cum pașii de instalare. După aia, de fiecare dată la fiecare calculator să fie denumirea calculatorului pe 1. Acolo noi putem să dăm noi ne-am deprins spre rede să facem toate pașii acești pași. Cum arăt încă o dată. Conexiune 2, 9, 4, 6. Ducem cheia și i-am uitat să explic. Noi aici avem serverul IP-ului nostru care este dat la aplicație și că denumire. Noi putem să dăm denumirea 2, spre exemplu, și dăm conexiune Next. Totul e ok. Acum, noi observăm cum e apărut un calculator numărul 2. Dați, dau fereastră într-o parte. Adică aici arată ce este pe ecran afișat la calculatorul utilizatorului. Acum noi să-i dăm timp. Foarte simplu. Pe aceștia dăm într-o parte. Sau se poate făcut așa. Calculatorul numărul 2. Îi dăm timp lui domnul Dodu Alexandru. Clip 2. Start. 106.6. Dăm 30 de minute. Ok. Noi cum observăm că la calculatorul utilizatorului a apărut indicarea cât au rămas, prețul, adică nu a achitat nimic, time 0. Când a să fie aici 30 de minute, atunci el se finisat. Nu vă speriți, time life este 30. Totul este indicat corect. Mai departe, pentru a se utiliza de calculator, utilizatorul poate să dea jos fereastra, sau dacă el pleacă la baie sau dorește să cumpere apă, roagă pe administrator să pună pauză. Dăm trimitere. Curte să apară chat de la calculatorul numărul 2. Nu, în fine, poate fi aia că a apărut. Este cea calculatorul numărul 2. Rog, puneți pauză. Dar lui punem pauză. Sau stop. Punem decât paint din lista de pe zi, persoane care au fost pe zi, să fie repartizate acolo. Când persoana este în baza de date, persoana este repartizată pe zile, pe luni și pe zile câte utilizatori au fost în ziua dată sau în luna dată. Aici dăm ca să fie denumirea la
fișierul care să fie în bază, n-are importanță. Ok. Atât pentru azi. Dacă ceva întrebări, scrieți la comentarii, dacă ceva, telefonați. O zi bună!